Vrei un joculeț? Mi. Eci, bănuț, nu a putut ateriza. Mai pune taci odată. E cam frică. Hai, nu-ți fie frică, că ai curaj prea mult. Dar dacă aterizați undeva. Ei, ai curaj prea mult. Taci, haide, nu mai vorbi. Nu mai vorbi, hai, fii atent. Fii atent. Bine. Mai Ponele, pornești. Oh, da, scuzați-mă. Mai te bucuri, tate, sigur. Bine. 1, 2, 3 și... Surpriză! Ce-i asta, mai Vera? Îmi place! O ador, mulțumesc! Cu plăcere mare! Eu am nevoie la băi. Măi, frate! Și aici a mai rămas mizerie.